În cea de-a doua zi a Sfintelor Paști, Biserica Parohiei Tufăr din Orșova, cu hramul Nașterea Maicii Domnului, a fost plină de credincioși. Potrivit tradiției ultimilor ani, în această zi de sărbătoare creștină, Preasfințitul Părinte Episcop Nicodim poposește în mijlocul enoriașilor de aici pentru a săvârși Sfânta Liturghie, înconjurat de un sobor de ieromonahi, preoți și diaconi. Din soborul slujitorilor au făcut parte Preacuviosul Părinte Ioanichie Nicoleescu, starețul Mănăstirii Vodița, ieromonahul Mihail Răzuș de la Mănăstirea Topolnița, Părintele Ionuț Semenescu, protopop al protopopiatului Drobeta Nord, Părintele pensionar Crăciun Pufan, precum și preoți de la Centrul Eparhial din Drobeta Turnu Severin și de la parohiile învecinate. Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoarea de Hristos oaste, pentru sănătatea și mântuirea lor. Câteva ceasuri, credincioșii s-au aflat în stare de rugăciune alături de slujitorii Sfintelor Altare și de întâi stătătorul Eparhiei, Sfânta Liturghie fiind încărcată de solemnitate și prin minunatele cântări liturgice susținute de grupul psaltic Sfântul Nicodim de la Catedrala Episcopală din Turnu Severin, condus de protopsaltul Cătălin Cernătescu. Evenimentul din parohia orșoveană Tufări a fost marcat și de hirotonirea într-un preot pe seama bisericii cu hramul Nașterea Maicii Domnului a diaconului Alexandru Cătălin Zorilă, care a rostit înaintea credincioșilor mărturisirea de credință ortodoxă. Semnând-o apoi împreună cu soția sa, părintele diacon a primit harul preoției prin punerea mâinilor ierarhului locului. Însuși, stăpâne, și pe acesta pe care binevoit ai ca treapta preoției, umple-l de darul Sfântului Tău Duh, ca să se facă vrednic asta fără prihan înaintea jertfelnicului Tău. Apropovădui Evanghelia Împărăției Tale, a lucra cu sfințenie cuvântul adevărului Tău. Aduce ție dar și jertfe comicești a lui pe poporul Tău primar nașterii a doua, ca și El întâmpinând la a doua venire pe Marele Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, unul născut Fiul Tău și să primească în mulțimea bunătății Tale plata bunei chivernistirea Tărpei sale, că s-a binecuvântat și s-a preavărit într tot cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecii vor. La finalul Sfintei Liturghii, proaspătul hirotonit a fost instalat în funcția de preot după citirea actului de instalare de către părintele Ionuț Semenescu, protopop al protopopiatului Drobeta Nord. Apoi a primit din mâinile Preasfințitului Părinte Episcop Nicodim Sfânta Evanghelie, Sfânta Cruce și cheia bisericii ca semne ale deplinei sale autorități pastorale. Părintele Alexandru Cătălin Zorilă i-a mulțumit Preasfințitului Părinte Nicodim pentru încrederea acordată, încredințându-l că va lucra necontenit pentru a fi alături de toți credincioșii parohiei Tufări și pentru a propovădui cu credință în inimă Evanghelia lui Hristos. Îmi plănuisem inițial să vorbesc puțin despre însemnătatea acestui moment, ce înseamnă hirotonirea, importanța sa, dar uitându-mă astăzi printre dumneavoastră, v-am văzut pe mulți mai emoționați chiar decât mine. Și mă gândeam oare de ce sunteți atât de emoționați
când într-un asemenea moment toate emoțiile ar trebui să fie asupra mea. Și mi-am adus aminte și de cuvintele Preasfinției sale, de fiecare dată când venea aici să slujească la parohia noastră, de Paști, la a doua zi de Paști, cum este acum, când își aducea aminte și vorbea despre toți oamenii care i-a cunoscut din orașul nostru, din parohia noastră, care au ajutat în momente grele, când s-a început construcția la Mănăstirea Botița, când s-a turnat temelia la corpul de chilii, la biserică, apoi când s-a înființat episcopia, și mă gândeam că oamenii sunt cei mai importanți și, într-adevăr, ei fac diferența. Mi-am adus de asemenea aminte și de când am venit noi în Orșova, aveam 4 ani. Asta era în 1992. Și când de multe ori eram la Mănăstire la Botița, fiind mic, îmi făceam temele pe acolo, mi-aduc aminte cu emoții de acele momente. Mi-aduc aminte apoi de când s-a înființat episcopia, când am plecat la seminar, când am fost la facultate. Și mi-am adus aminte acum în timpul slujbei și de prima mea carte de rugăciuni. E vorba de un ceaslov cu niște copeți tari, niște copeți albastre, dăruit de Preasfinția sa când era la Botița. Și iată că au trecut de atunci 20-22 de ani. Cunoscându-l de mic pe tânărul hirotonit ca fiu al părintelui consilier Mihai Zorilă, părintele episcop Nicodim i-a încredințat pe credincioși de buna sa educație și pregătire. A îndrăgit limba germană și a terminat, pe lângă facultatea de teologie pe care a urmat-o după seminar, a absolvit facultatea de limba germană. Este un teolog bine pregătit și, după cum ați luat aminte, se exprimă frumos, are voce de la Dumnezeu și am toată convingerea că va fi un slujitor bun și vrednic al episcopiei noastre și un paroh, un păstor de suflete al parohiei dumneavoastră, ducând mai departe această slujire cu aceeași rândă, cu aceeași devotament, cu aceeași dragoste față de Biserica lui Hristos, așa cum a văzut la Părintele Nicolae Ciucul, vrednic de pomenire, și cum a văzut și la tatăl său, la Părintele Mihai. Sfântul Epifanie, episcopul Salaminei, spunea că episcopul este părintele părinților. Episcopul este acela care naște părinți. Episcopul este acela care umple biserica de părinți. Am găsit acest cuvânt al Marelui Sfânt din cetatea Salaminei în momentul în care pregăteam cuvântul pentru alegerea ca episcop vicar la Craiova. De atunci, 3 ani cu încredințarea Părintelui Mitropolit Teofan, atunci Arhiepiscopul Craiovei și Mitropolitul Olteniei, acum Mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Și de 11 ani am aici, în Episcopia Severinului și Strehaiei, am hirotonit peste 100 de preoți. Nu am o statistică în față al 100 câtelea este cel mai tânăr preot al Episcopiei noastre, Părintele Alexandru Cătălin. Însă, de fiecare dată, am trăit momente de bucurie, știind că preoții născuți prin punerea mâinilor, preoții care, de la mine ca episcop,
au primit harul preoției, îmi sunt fii, sunt născuți prin har și rămâne cu fiecare parte o legătură duhovnicească, o legătură de suflet. Trăiesc aceste lucruri ori de câte ori mă întâlnesc, în mod special cu preoții hirotoniți. La majoritatea am participat la le-am oficiat cununia, le-am botezat copii și lucrul acesta cu bucurie îl voi săvârși în continuare. Dragostea și grija pentru cele sfinte și pentru cuvântul lui Dumnezeu i-au fost insuflate tânărului preot de bunii și străbunii săi, în calitate de slujitori ai sfintelor altare, misiune de credință continuată și de tatăl său, de la care a moștenit purtarea cuvincioasă și dragostea pentru cele sfinte. Astăzi vreau să mulțumesc Bunul Dumnezeu și tuturor celor care au fost alături de mine, împreună cu familia mea, cu Preasfințitul și alți colaboratorii mei apropiați de aici, că am reușit împreună să ducem mai departe ca din neamul meu, din care mă trag și de care uneori sunt mândru așa, mă mândresc și să fie iertat, să ducem mai departe ca succesiunea preoțească la care bunica mea, pe care eu o cred, o sfântă alături de un alt părinte pe care eu l-am cunoscut la Mănăstirea Toponița, a rânduit Dumnezeu ca din familia noastră o a patra generație de preoți, 4 generații de preoți să meargă mai departe, să ducă slujirea lui Dumnezeu. Am avut pe străbunicul, care a fost un vrednic preot în parohia noastră, în satul în care m-am născut, și a dat copii și un nepot, a fost preot militar, a făcut teologia, slujind unul ca preot și cealaltă ca diacon, s-au îmbolnăvit și au murit, dislocați pe front, în primul război mondial, un an prima când se termine, și a rânduit Dumnezeu ca eu să fiu chemat și să fac cât de cât datoria. Sigur că sunt multe lucruri care nu se pot explica cuvinte, așa cum spuneam, dar cred că rânduirea lui Dumnezeu se întâmplă o dată mai mare decât puterea noastră de înțelegere și de a explica aceste lucruri. De aceea, la acest moment important și adversar din viața mea personală și a familiei, țin să mulțumesc tuturor celor care ați fost lângă mine, înțelegându-mă, ajutându-mă și făcând ca să pot să duc mai departe misiunea la care am fost chemat. Tânărul chemat la preoție a fost felicitat și de alți preoți și invitați care i-au urat să ducă cu cinste și bucurie sfânta misiune care i s-a încredințat. Vreau să felicit pe cei doi fini ai mei, Părintele Cătălin Alexandru și pe doamna preoteasă Alina Camelia, care astăzi pleacă pe un nou drum al vieții lor, drumul pastorații în parohia care li s-a fost încredințată și cu rugăciunea, așa cum i-am sfătuit, ca întotdeauna împreună să stea în genunchi, să se roage înaintea Maicii Domnului, cu siguranță vor depăși toate momentele grele, toate furtunile care se abat asupra sufletului preotului, asupra casei preotului, asupra caselor dumneavoastră, prin toate Sfintele Liturghii pe care Părintele Cătălin le va săvârși aici, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La final, Preasfințitul Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei, a pus la inimile credincioșilor prezenți cuvânt despre dimensiunea divină a preoției, ca fiind cea mai înaltă slujire la care este chemat omul, îndemnându-i să urmeze cuvântul lui Dumnezeu și să înmulțească rugăciunea. Să
faceți în așa fel ca biserica aceasta să fie plină. Numărul celor care participă prin rugăciune la liturghie să fie tot mai mare. Dacă ne vom ruga mai mulți, Dumnezeu se va milostivi. Avem nevoie de pace. În lume sunt multe confruntări, războaie. Dumnezeu să aducă pace și acolo unde familii suferă foarte mult, în țări unde probabil pensiile nu se mai dau și școlile sunt închise și se aude la distanță mare zgomot de arme și de rachete și de explozii și așa mai departe. Să înmulțim rugăciunea, iubiți credincioși, ca Dumnezeu să ne dăruiască în continuare această liniște pe care o gustăm noi, mergând pe stradă seara, în orașele noastre, având, în ciuda greutăților prin care trece fiecare familie, în ciuda necazurilor, bolilor și suferințelor, să avem măcar pace și liniște în țară.